A doua reprezentație a spectacolului Pescărușul, ultimul act, a avut loc la Teatrul Elisabeta. Regizoarea Carmen Lidia Vidu a pus în scenă o piesă plină de emoție și de iubire. Pescărușul, ultimul act, este un spectacol produs de Asociația Inspira și On Stage, iar următorul spectacol va avea loc în luna iunie. Textul spectacolului are la bază al patrulea act al piesei Pescărușul de Cehov, una dintre cele mai jucate piese din lume. Carmen Lidia Vidu a inclus în piesa de teatru și muzica de operă, muzica pop-rock și dans contemporan, toate adunate într-o poveste de iubire. Pescărușul, ultimul act, am plecat de la ultimul act al textului Pescărușul lui Cehov, unul dintre cele mai montate texte din lume. Am ales să fac o formulă de spectacol destul de nouă, un fel de teatru experimental, teatru-concert, cu muzică live, cu o soprană, cu doi coregrafi și cu textul interpretat, dar tot în atmosferă de teatru-concert. Spectacolul a fost susținut de Asociația Inspiră și produs la Teatrul Elisabeta. Este un alt fel de spectacol, ca să zic așa. Cred că mai mult contează nu neapărat rolul, pentru că noi nu am lucrat ca la o piesă obișnuită. Contează cumva atitudinea noastră despre ce vrem noi să vorbim și cum vrem să dăm mai departe acest lucru. Următorul spectacol Pescărușul, ultimul act, va avea loc în luna iunie.